În cele ce urmează vă voi prezenta funcționalitatea tabloului de bord pentru managementul proiectelor. Acest tablou de bord poate fi customizat în funcție de beneficiar. Nivelele de alertă sunt prestabilite, pot fi prestabilite în funcție de necesitățile fiecăruia. Introduc 31/11, apare eroare pentru că această dată nu există. Am modificat termenul planificat pentru finalizare, se observă nivel de alertă, etapă finalizată cu depășirea termenului.